Salutare toată lumea, sunt Panda și astăzi filmăm Cowboy vs indieni. Eu sunt indian. Cu Shadow Games. Bă, cicălăl! Bă, are Hulk Smash pe slime. Ce are? Are Hulk Smash. Cine, mă? O, mă, gâs, sunt doi pe mine. Bă, pișetule, că te bat. Dacă am câștigat Survival Games, cum să nu face, bă, pe păi? Gata, am câștigat 5 săgeți. Ai, dădicul meu, help! Bă, gailor! Help, bă! Se la noi în vază. O, mă, gă, cât sunt de la ei. Cât mă? O grămadă de la voi pe noi. Unde naiba sunteți, mă, voi? A, mă, game șticu. Lasă-l în pace, bă. Eu mă bag cu două inimi, bă, ești prost? Mamă, cât sunt aici, bă! Bă, Jake, dă-te, n-ai... Mă omoră când aveam două inimi jumate, frate. Bă, deci sunt toți de la tine pe mine, mă. Ce șmecher sunt ăia de la mine. Hai, dracu. Shit. Te omoară? Mi-am folosit și ăla de speed. Nu mi-am folosit, dar prost am fost. Trebuie să le pun mai aproape. Ce-i cu asta? Bine că aduci omului aminte peste jumătate de oră. Ce-i cu Hulk Smash? I don't know. Folosești totuși zi și mie. Poate îți dă jump mare. Nu, cred că se aruncă și omor. Ce, mă, nu ne batem 700 de secunde? Da, dar cât vrei? Cât înseamnă asta, mă? 10 minute? Cred că da. Sau chiar mai puțin. Oh, te crăp, Toby! Mama, ce hacker! Nu, hacker, mă. Toby! Pleacă-mă de aici. 2 minute, m-am dus. Has dead, you die. Hai că stăm înapoi în bază. Asta e invizibil, atâta ce fraier. Hai că trag cu săgeți în el. Ce nablet. Invisibility, ia să mi-am băgat și invisibilitate, să sunt normal. Aoleu! Am lăsat să scap. Ce faci, mă? Hai, ce faci, mă, pe sval? Ce faci, mă, pe sval? Îți fac oameni invizibili. Nu mai ești invizibil, bă, frate. Bă, dar te văd în aer, ce naiba? Mă, bă, cât sunt pe tine. Hai pe capul meu, mai sunt invizibil. Speed. A, de asta te duci, mă, tu, așa? Măta. Au. Pufi? Pufi? Nu mă omoră Pufi. Mamă, te-am omorât. Tu, mă? Da, la cine? Nu-mi place jocul ăsta. Cât ești, mă, invizibil? 2 minute? Wow. Da. Îmi bag picioarele în voi. Ha, bă. Îmi bag picioarele în voi. O omor. Ce snipe mi-a dat ăla? Deci n-am văzut ce snipe mi-a dat. LOL, cât de puțin am, mă. Bă, parcă știi acolo 2 minute. Păi ce da? Ce, cum adică câtă ți-a dat ție? Ce m-ați câștigat? Nu, mă, ești prost? Mai sunt... Sunt indian, frate, eu. Acum mi-am văzut și eu. Știi, ești cowboy înseamnă. Dar ce facem ăsta? Cum naiba se urcă pe ăștia ai noștri? What the... Bine, mă, că mă omor. Bă, dar zici și mie, frate. Da, se pare că am revenit. Ce m-ați câștigat? Nu mai ești... What the fuck? Tu omor, Pufi! Pufi, tu mai omoră unde la shit. De când e mă toată șatra aici? Au. Bă, da, eu după ce mor în caz itemele? Nu, o să rămân. Da, pe mie mi că am speed pentru 120 de secunde și am 10 secunde speed-ul. Ai văzut? Da! M-am făcut invizibil. Se aude pe fundal? Sunt un panda invizibil. Câteva secunde și sunt panda invizibil.
Ce sneaky vine la voi, bă, dar nu știu ce. Bă, jegosule! Ce flyer ăsta, ești prost? Tobi, tu m-ai omorât, tu mori acum. Ce snipe. Nu pot să cred, bă! Și cum l-am luat pe unul? De la voi? Imediat! Da, deci se pare că Sima a plecat. Câte puncte am eu? What? Cine dă cu super saltul ăsta? Că te prind eu, că... Ce nebun? Lol. Ce stris! Ce-am zburat! Mă omoară cu acum. Ui! Bun, și cam atât a fost pentru azi. Ne vom revedea în următorul episod. Bye bye!